Ia zi, la ce vrei să știi notele? Că spun acum. Nu știu, frate, la ce profil ai fost? Sunt acum, sunt la liceu. A, ești la liceu, nu l-ai terminat? Sunt licean de ăsta. Bun. Ia stai să spun. Matematic. Mă. 5, 3, 2, 2, 4. Mă, număr de telefon. E bine. Română. Eu nu am mai făcut matematică. În clasa 11-a, Stai așa că mă uit pe catalogul virtual. catalogul virtual. 6, 6, 4, 2. Bun. Bun, bun. Cote. Zici că scotele la pariuri, ești nebun? Fizică. Da, poți spune și cotă 1, 20 și aia mult spart, ești nebun. 2, 2, 4. Merge.